Cineva ne-a spus odată ceva legat de moartea de ultimele zile ale maestrului Petre Țuțea. Mie mi-au rămas aceste cuvinte în mintea mea. Și anume a fost întrebat, maestre, dacă Dumnezeu v-ar mai da zile, ce ați vrea să mai faceți, să mai scrieți? Și atunci maestrul a spus, da, dacă aș mai avea viață, aș mai scrie două cărți pe două teme. Băgatul în seamă la român și Priceputul la toate. Eu aș mai... Eu v-aș ruga să nu mă aplaudați ca să nu pierd timpul. Oricum vreau și eu inițial să-mi iau cronometru, dar dacă am văzut că ante doi vorbitori și l-au pus aici și nu l-au folosit, m-am gândit de ce să-l mai iau și eu, ca să-l am în față. Ca să nu pierdem timpul, vreau să vă mai spun ce aș adăuga eu, ca să mă introduc în ceea ce vreau să vă spun. Eu i-aș mai fi sugerat maestrului să mai scrie o carte și pe tema, așa cum mai el ar fi putut o scrie, și pe tema Se poate și așa, la române. Ei, eu vreau să vă spun că nu se mai poate și așa și eu sunt adeptul acestui principiu. Așa nu se mai poate. Și atunci haideți să vedem pe tema noastră ce nu se mai poate așa. Să știți că mi-am structurat și eu speech-ul aici pe câteva idei, dar pe care în ultimul timp mi le-am schimbat, de când sunt aici în Londra, mi le-am schimbat de la o întâlnire la alta. Și am mai rămas doar ceva din partea finală a ceea ce eu am conceput și asta aș vrea să accentuez aici. Despre diasporă nu este ușor să vorbești. Știți de ce? Pentru că este o lume, o lume, nu o societate, nu o etnie, nu un grup de oameni, o lume. Diaspora mondială numără astăzi peste 250 de milioane de oameni. Imaginați-vă dumneavoastră ce înseamnă această dislocare de pe pământul străbun al atâtor popoare. De aceea, despre diasporă nu este ușor să vorbești, pentru că este o lume extrem de sensibilă, o lume singulară, am aflat din definiția domnului absolut perfectă, domnului Samuel Marușca, o lume împrăștiată atât la nivel singular, cât și la nivel colectiv. O lume în care oamenii, chiar dacă o bună parte din ei au agonisit foarte mult și nu le lipsește nimic, simt că totul le lipsește. Și acel lucru care le lipsește este dislocarea de pământul natal, de pământul tradiției, de pământul părinților, de pământul moșilor și al strămoșilor, de istoria milenară a acelui popor. Eu aș vrea în curtele cuvinte pe care vreau să le înșir aici, să le declam aici, să insist asupra unei nevoi. Ce trebuie să facem ca diaspora, și acum vorbim de diaspora românească, ca diaspora românească să nu se mai simtă izolată de țară și nici țara să nu mai simtă un gol, iar popoarele sau poporul în mijlocul cărora sau căruia există mai multe diaspore, să nu le mai privească cu rezerve. O nație, dragii mei, un popor, nu poate fi mai bun decât oamenii lui sau a ei, a nației. Nu poți să spui un popor e foarte bun cu oameni răi în el și nu poți să spui că sunt oameni foarte buni și cu însemnarea că formează o nație mai puțin bună. Nu. Și atunci eu vreau să vă spun ceva despre
nevoia unei reforme spirituale la nivel uman. Atât pentru cei de acasă, și acum mă refer numai la diaspora românească, cât și pentru cei plecați. Diaspora nu este dorită nici de cei din mijlocul căreia sau cărora s-a desprins, este privită cu suspiciune și de aceea în mijlocul cărora a ajuns și să știți că nu-i voită nici de Dumnezeu. De aceea poate există acest dor, acest neastâmpăr în sufletul oricărui om aproape dintre sau care se găsește într-o diasporă. Eu aș aminti în acest sens doar un lucru. Acum am aflat de ce sau am primit răspunsul de ce Israel a fost ajutat de Dumnezeu să plece, să vină din Egipt acasă, pentru că nu a dorit diaspora Dumnezeu. Acolo, în Atena, Apostolul Pavel ajunge în a doua jumătate a secolului I și are un speech, păcat că nu avem timp să vă spun mai multe în acest sens, în centrul Areopagului, în inima culturii și filozofiei antice. Nu erau oameni simpli care l-au ascultat. Și acolo, în speech-ul său, Apostolul Pavel spune așa la un moment dat. Sigur, inspirat de Dumnezeu, vă citesc din cartea Faptele Apostolilor. De fapt, eu am să fac referire în cuvântul meu doar la această carte. Nu la înțelepciunea omenească. Știți ce e această carte? Dacă aș pune întrebarea, ce am eu aici în mână? Mi-aș spune o carte, Biblia. Nu! Și toată lumea aș vrea să știe acest lucru din seara aceasta. Această carte este Biblioteca lui Dumnezeu. Această carte este Biblioteca Duhului. Și imaginați-vă dacă puteți să umblați cu o bibliotecă după dumneavoastră în mașină, în geantă, dacă o puteți să o puneți pe noptier, dacă o puteți să o puneți pe birou, nu. Singura bibliotecă pe care o poți avea cu tine tot timpul și la pieptul tău este Biblioteca lui Dumnezeu. De aici vreau să vă citesc câteva lucruri. Iată ce spune Apostolul Pavel în speech-ul său, fapt consemnat de Evanghelistul Luca în cartea Faptele Apostolilor, capitolul 17, versetul 26, auziți. Și a făcut dintr-un sânge tot neamul omenesc, acel teos necunoscut, acel Dumnezeu necunoscut. De ce? Ca să locuiască peste toată fața pământului, așezând vremile cele mai dinainte rânduite, și acum este important, și hotarele locuirii lor. Popoarele toate de pretutinde au hotarul în care au fost ele așezate, rânduit de Dumnezeu. De aceea, diaspora nu este un loc despre care să vorbești foarte ușor, nu este o lume foarte comodă, nu este o lume care a ajuns undeva pentru că omul a vrut. Omul a vrut, dar omul n-a putut să depășească de multe ori ceea ce el însuși a înțeles prin a vrea. Și atunci vă spuneam că e nevoie de această revoluție în plan uman. Eu mă voi referi la un aspect legat de om. De aceea ca diaspora românească, dumneavoastră, copiii dumneavoastră, nepoții și cei care vor veni după ei, să formeze aici, în lume, departe de țară, o entitate românească, nu una care să-și piardă identitatea națională, identitatea tradițională, identitatea de tradiție, identitatea creștină, după a doua generație sau a treia generație. E nevoie ca în plan uman, acum mai mult ca oricând, și cunosc bine diaspora, e nevoie de o reformă în plan uman. Adică e nevoie de omul creștin cu atitudine, s-a spus aici. Nu de omul creștin care crede în ceva,
ci de omul creștin care crede în ceva și care crez a lui îl transformă în atitudine. Aș vrea să vă amintesc din Biblie și vă rog cu luarea minte să fiți la acest lucru, un pasaj din Evanghelia după Matei, din capitolul 18, acolo unde este vorba de un personaj aparte. Am mai vorbit eu despre el, dar nu poate toți ați auzit. Dar pentru mine, personal, și nu numai pentru mine, acest personaj este absolut vital în societatea în care trăim. Și până când acest personaj nu-și va spune cuvântul în societatea în care trăim, va fi foarte greu ca acolo să se schimbe ceva. Fie în România, unde este nevoie enorm de mult de o schimbare, de o revoluție spirituală, de o revoluție umană, pentru a putea accede în fruntea acestui popor valorile și nu non-valorile, pentru a putea să știm să selectăm valorile din non-valori și așa mai departe, e nevoie de acest personaj pe care eu l-am numit personajul colectiv. Este vorba de acea pildă a lui Iisus, foarte pe scurt, pe care nu a spus-o întâmplător, cu cei doi datornici. Unul care datora 10.000 de talanți și altul o sumă nesemnificativă, colegului său, 100 de dinari. Primul este iertat de către stăpânul lui, pentru că l-a rugat și pentru că i-a arătat că nu poate și n-are de unde să plătească datoria. Avem un personaj, încă unul lângă el. Și acela este Dumnezeu, stăpânul și primul datornic cu o datorie imensă. Mai departe, fiți cu luarea minte. Intervine pe scenă al treilea personaj. Și anume acela care datora și el colegului său, cel care a fost tocmai înainte iertat, o sumă infimă. Este rugat cel care trebuia să-și primească suma înapoi de îngăduință, nu o face, îl lovește, îl persecută, îi anulează valoarea și personalitatea și îl desfințează, îl scoate din societate, aruncându-l în închisoare. Și este al treilea personaj. Și acum urmează un personaj foarte important pe care toți trebuie să-l întrupăm de aici. Numai așa vom rezista. Și numai așa vom putea să facem ceva și mâine să arate cu ghilimele de rigoare ale metaforei mâine și țara noastră și dumneavoastră din diasporă altfel. Adică țara noastră să fie aceea pe care ați dorit-o și pe care ați părăsit-o pentru că nu era, iar dumneavoastră să fiți aceea pe care țara îi așteaptă înapoi, acasă. Și intervine al patrulea personaj și iată care e personajul, personajul colectiv. Când ceilalți colegi au văzut ce s-a întâmplat, nedreptatea pe care a făcut-o primul, lipsa lui de caracter, repede s-au dus la stăpânul și au spus: stăpâne, uite, vrem să spunem ceva. Noi nu vrem să trăim cu acest om. Noi nu vrem ca în societatea noastră să fie astfel de relații. Neiertare, lipsă de îngăduință, lipsă de înțelegere, nerespectarea semenului, nerespectarea valorii lui, nerespectarea a ceea ce el a cerut prin iertare. Nu vrem această societate. Te rog să iei seama de ceea ce spunem noi. Și stăpânul ce a făcut? A făcut ordine. Pedepsindu-l pe cel care nu era dorit astfel în societate și care nu mai reprezenta o valoare. Când stăpânul intervine și face ordine în societate? Când? Când personajul colectiv are atitudine. Adică al patrulea personaj. Fiți, dragii mei, oameni cu atitudine. Fiți aici unde sunteți oameni care să aveți atitudine prin ceea ce sunteți și vreți să reprezentați. Și închei cu doi factori care pot să formeze acest al patrulea personaj. Personajul colectiv cu atitudine.
este familia și biserica. Și iată la ce vreau să mă refer, nici vorba să dezvolt problema familiei sau problema bisericii, doar câteva puncte și închei. Familia trebuie să știe ce trebuie să lase în urma ei. Aceea e familia de care societatea de astăzi are nevoie. Pentru a nu ne risipi și a nu ne pierde cu totul. Familia naturală creștină. Această familie știe ce trebuie să lase, ce moștenire să lase copiilor ei, ca mai departe pe această moștenire să crească, pe această moștenire valorică să crească ei ca valori și ca să se poată bucura de ceea ce le-a oferit Dumnezeu, darul suprem, viața, pentru că nu orice fel de viață e viață, într-un pământ pe care Dumnezeu l-a rânduit. Aș vrea în acest sens să vă citesc din cartea Deuteronomului, capitolul 32. O parte, sau poate mulți dintre dumneavoastră, cunoașteți acest text. Moise le spune preoților, ca să transmită poporului, după ce a primit legea de la Dumnezeu ca expresia voinței lui, aceste lucruri. Și au zis dumneavoastră, vă citesc din Deuteronom 32, 46 și 47. Puneți la inima voastră toate cuvintele pe care eu vi le-am spus vouă astăzi. Faceți acest lucru, nu cuvântul meu să-l puneți la inimă, ci cuvântul lui Dumnezeu. Și anume, și să le lăsați moștenire copiilor voștri, aceste cuvinte, ca să silească și ei a le împlini, adică toate poruncele acestei legi, cuvântul lui Dumnezeu. Noi ne străduim, părinții, să lăsăm o moștenire materială copiilor noștri. O mașină, o vilă, conturi în bancă. Cine poate? Poate nu e rău. Dar cât s-au gândit să lase moștenire copiilor lor altceva în suflet? Pentru că toate celelalte moșteniri risipesc, una singură îi adună și creează ca valori. Și anume moștenirea cuvântului lui Dumnezeu. Și iată ce spune mai departe, căci acestea nu sunt în deșert date vouă, ci acestea sunt viața voastră și prin acestea veți trăi multă vreme în pământul pe care, prin care treceți acum voi. Aceste cuvinte ale lui Dumnezeu sunt viața voastră. Altă viață nu există în afară de viața dobândită din cuvântul lui Dumnezeu. Este vorba de viața cu valoare în ea. Viața cu valoare în ea înseamnă atitudine. Acel om cu valoare în el și cu atitudine nu mai poate fi manipulat, nu mai poate fi orbit, nu mai poate fi folosit oricum de către cei care văd în om astăzi. Doar un instrument prin care să câștige mai mult în plan material, personal și dacă nu este așa, instrumentul decepțiilor lor. Acest om nu mai trebuie să fie. Adică să fie tratat așa. Și nu vom mai putea să fim, vom putea să fim tratați altfel numai dacă vom fi creștini cu adevărat, cu o valoare în noi înșine și respectând valoarea care este cuvântul lui Dumnezeu. Închei spunându-vă legat de biserică ceva. Bisericile astăzi trebuie să formeze acest om și să aibă grijă de oamenii, și acum mă refer la diasporă, de oamenii din împrăștiere. Bisericile de astăzi, pentru a forma acest om și a avea grijă de acest om și a-l cultiva, trebuie să iasă din biserica de cult în social, în instituții. Dacă rămânem numai enclavizați în biserica de cult, mare lucru nu vom face pentru cei de pe drum care trec pe lângă biserică. Bisericile de astăzi trebuie să se ocupe de cei de pe drum, de cei din societate. Și închei spunându-vă pilda aceea. Eu am schițat doar ideile pe care o știți toți asemănătorului. Știți, acolo avem de-a face cu ce? La prima vedere, cu un agricultor care nu este conștient de ceea ce înseamnă munca lui.
Așa au interpretat unii. Ori credeți că Iisus a spus ceva ce nu avea relevanță? Și această pildă, sigur că ne frapează pe toți. Și anume, a venit semănătorul și a semănat sămânța lui. Atenție, semănătorul nu-i Dumnezeu. În pildă. Atenție toți la acest lucru. Și păstorii. Și preoții. Și teologii. Și seamănă sămânța și o parte din sămânță cade lângă drum. Păi ce semănător și agricultor conștient de munca lui face acest lucru? Adică semene sămânța lângă drum, până a fost călcată, pe drum chiar, călcată de picioarele oamenilor, păsările au venit și au mâncat. Cel nu-i semănător. Mai departe, ce mai face acel agricultor, acel semănător? Seamănă pe loc pietros. Păi cum se semene pe loc pietros? Știi că n-a niciun rost. De ce arunca sămânța acolo? Pildă foarte grea, să știți. Și altă parte din sămânța pe care el a aruncat-o, unde a căzut? Între spini. Pe cine aruncă sămânța între spini? Împălămită. Și apoi, sigur, sămânța pe pământ bun. Avem de-a face cu un semănător, cu un agricultor inconștient de menirea lui? Nu, în interpretarea pildei. Adică ce a vrut să spună Iisus cu această categorie sau cu acest semănător care seamănă în aceste categorii diferite de pământ neadecvat. Iată ce a vrut să spună. Că tu cel care semeni cuvântul lui Dumnezeu, adică biserica, indiferent de confesiunea ei, pentru că astăzi trebuie să fim toți conștienți de formarea omului creștin, nu a omului confesional. Dacă ne ocupăm de omul confesional, acest om divide, împarte. Omul creștin unește. Și așa trebuie să fie preocuparea bisericilor de tot de astăzi, mai mult ca oricând. Mulțumesc! Vreau să închei. Sămânța de lângă drum este în viziunea lui Iisus. Acea sămânță a Cuvântului Dumnezeu pe care biserica trebuie să o semene și pe lângă cei care trec pe drum, pe lângă biserică. Ieșim și pe drumuri. Înțelegeți metafora. Ieșim din interiorul nostru. Ieșim din biserica de cult. Sămânța aruncată acolo între spini și pălămidă îi transmite slujitorului de astăzi și bisericii în întregul ei un mesaj. Atenție! Sunt atâtea răni, e atâta pălămidă, atâția spini în sufletul și în viața oamenilor de astăzi. Ai grijă și de acel pământ. Ia câteva semințe și aruncă-le și acolo și privește mai departe, dacă ai aruncat. Semănătorul cu care aruncă sămânța între spini este cel care nu s-a ocupat să-și cultive pământul, adică să-l plivească de rele. Iar cea din loc pietros, atâtea inimi împietrite. Să nu pierdem nădejdea. Crezând că avem lumea de astăzi care se ridică în fața noastră ca un zid, opoziția secularismului de astăzi, poate va fi vorba încă în seara aceasta, nu, să nu ne fie frică. Acestea sunt aparente inimi împătrite. Tu ai datoria ca semănător și tu, biserică, ai astăzi menirea, obligația să te îndrepți și spre inimile împietrite. Și acolo să te ocupi, acolo în fața lor, să te ocupi de ele și de pământul pe care să semeni și acolo. Când noi vom fi conștienți, biserica de astăzi, și de această misiune extramuros eclesie, adică în afară zidurilor bisericii, societatea de azi va arăta altfel. În aceasta constă efortul nostru al tuturor de a reforma omul de astăzi și cu un astfel de om nou reformat, diaspora va însemna cu totul altceva pentru ea însăși, cu totul altceva pentru țară și țara va deveni conștientă de ceea ce înseamnă trupul ei rupt și o parte din el în afară. Acest om al diasporei doresc
din seara aceasta să-L întrupați fiecare dintre dumneavoastră. Vă mulțumesc!